alături meu eu sunt Antoina, iar astăzi filmăm iară cu Ana de pe telefon. După cum se pare, în acest episod nu filmăm cu mâna goală. Uitați, ne-am făcut și eu aici, să ne luăm armura și să plecăm în aventură. Ne-am schimbat și skin-ul. Mamă! Ce facem? Nu-i nimic. S-a întâmplat decât ceva. Am făcut și un deva. Am primit mulți bani. Am reușit să fiu pe peaceful, adică sunt pe peaceful și nu mai vin zombie la mine. Deci pot să filmez liniștit. Deci nu mai fi zombie la tine? Nu, păi sunt pe peaceful, că m-am enervat, că vreau să filmez și a venit unul peste mine și mi-a pierdut toate itemele. E greu. Sunt pe peaceful, este foarte ușor să te duci de Deci pe eu am învățat să-mi schimb Google-ul cu ce vreau. Cum adică? Adică să-ți apară Google-ul cu ce vrei. Jocuri, orice vrei. Din prima, după dai pe Google și te apare direct ce vrei. Este foarte simplu. Am amintit și eu cum. Eu vreau să-mi apare Google, că nu mi-apăra Google, mi apăra MNS. O prostie. Vreau să zic ceva la oameni. Oameni buni, din acest episod vom încerca. Uitați, și mi-am făcut aici 2 furnace-uri, un lage chest și un crafting table. Aș vrea, mamă ce mănâncă. Crafting table ți l-am furat eu prima dată, dar nu știu cum. Din primul episod, atunci am postat mai pe Facebook. Dar mă mănâncă nasul rău. De fiecare dată când filmez, mă mănâncă nas. Am văzut că mai sunt unii pe YouTube care... Băi, deci în acest episod, cum am spus, vom încerca să facem o cască. Deci să ne deconectăm un pic. Uitați că nu! În loc să-i dau numele mai home, am dat și o altă. Deci, tu ți-ai învățat toată poezia Vestitori Primăverii? Da. De George Coșbuc? Ia uitați, Ana se joacă sub Surf. Știu, mă joc cu dinozaurul eu. Fiecare personaj e la fel. Da. Băi, deci, uite de aici cum stă asta. Mai devreme să te drept. Deci are, iară. E mai tare Survival, că ăla știu să-l joc. Dar Minecraft nu știu să-l joc. Ăla e cam greu. E greu. Mai ales dacă joci pe peaceful, nu-i niciun pic. Pentru mine e greu. Eu te oaie. Hai, vină mă încă să vedem care e mai tare. Oaia! Ce? Oaia e mai tare decât tine. Adică eu sunt prost? Nu, așa ziceai tu. Deci... Mamă, i-am luat în Deci? Eu vreau să-mi pun toate itemele în chest. Deci de ziua mea când fac noua, știi ce vreau să-mi facă cadou? Zici? Ce? Laptop tabletă. Că laptop tabletă. Da, laptop tabletă. Dacă vreau folosi... Ce? Și ăla cât mai costă? 1.000.000. Laptop tabletă. Când vrei îl folosești ca tabletă, când vrei îl folosești ca laptop. Da, eu am laptop, nu mai trebuie și tabletă. Că eu când mă uit la un videoclip și în același timp prelucrez videoclipul pe calculator să fac mare lucru, din tabletă pe calculator. Mie-mi trebuie laptop tabletă pentru că tata îmi folosește tableta și calculatorul. Așa că îmi folosește și tableta și calculatorul, când vrea. Wow, ce mare chestie. Tu știi ce am făcut eu jumătate de episod? Ce ai făcut, mă? Ce? M-am plimbat pe aici degeaba acum. De ce? De ce te-ai plimbat? Nu știu, mă, ce? Îmi pui întrebări așa la nimereală? Toni, ești pe locul 7. Eu? Da. Eu sunt pe locul 6. Te-am depășit în Surf. Câte de-alea maimuțe de alea ai? Din 25? Nu știu. Nu mai mi-e Eu am 18. Eu am 6 sau chiar mai multe. Eu cred că am 10. Eu cred că am 10. Că de când m-am conectat... Hai să văd și eu câte am. Hai mă să văd și eu câte am. Hai mă, că vreau să închid episodul, că este noapte și mi-e cam somn. Mie nu mi-e somn deloc. Bine, nu mi-e somn, dar m-am plictisit de telefon. Eu am colecționat 5 din 10. Mi-am de colecționat 5 eu. Nu,
Deci, eu știu cum să setez o tabletă în limba română și în ce limbi sunt în ea. Mai ales dacă ai Android. Cine nu știe dacă ai Android? Eu nu știam înainte, crede-mă. Nu știu, serios? Da, nu știam, cineva mi-a arătat. Care tu nu o să ghisești niciodată de pe Facebook. Nu știu și nici n-aș vrea. Mă, că mi-apare mesaj dacă e să fie. Păi, băi, Ana, punem și noi capăt episodului. Ei, mi-a trimis. Da? Oameni buni, în acest episod vă știu că dacă vă place fiecare om care vede acest episod, deci fiecare om care vede acest episod, v-aș ruga să apăsați butonul de like. Dacă putem să strângem 1000 de like-uri, v-aș mulțumi foarte mult. Voi face 1000 sau 10 episoade într-o zi dacă putem strânge 1000 de like-uri la un episod. 1000 sau 10 toni? 1000. Mă, deci nu vine să cred. Cum atât de multe? Deci, dacă vom strânge, nu știu ce fac, cred că mă dau și cu cap de pereți. 1000 de like-uri, Da, pentru mine înseamnă foarte mult. Eu care zic să te dai cu capul de perete, că-ți mai spargi și capul. mă filmez și mă dau cu cap de perete. Da, de ce vali? Oameni buni, dacă nu putem să strângem 1000 de like-uri, 100 ar fi acceptabil. Ar fi și acceptabil până în 50, ce pot să zic? Poate 90, 100 sau 80 sunt acceptabile pentru mine, dar dacă ajungem la 1 milion, ar fi chiar tare. Înseamnă că vă place seria. Da. Oameni buni, dacă v-a plăcut acest episod, nu ezitați să apăsați butonul de like și m-aș mulțumi dacă ați lăsat și un comentariu. Eu am fost Antonio Divab. Papa, zici tu papa, mă. Papa.